Deci nu mai e ce stau așa ceva. Tronc. Tronc are 5 cutie, 4 cutie. Cutie și 2. De tronc, din nou. Nu-i tronc ala. Tronc, stăpânul tău. Care e tronc? După amândoi, nu mai ascultat. Să fie aia dreaptă, să fie. O fi 2 cu 2 asta. Tronc. Tronc. Tronc, el e tronc. Din de tronc. Așa mai merge. Vezi, băieți, vine. Avem 20. Avem 30. Se știe! Acolo n-au înapoi să vedem. 21, 24, 34, 45, 49, 52, ia să dau, 54, 56, Avem 4. 60. 60 în cap. Avem 2. Avem 3. Ele sunt. E acolo 9. 9. 0, 0, 9. Talul de cu mine. Ce? Cât e scor? 9. 9. Nu-i bine. I-aș da în cap cu Zâmă. Eu? Tu. Eu zic Paul. Mergi. Dar ce-o fi, ce pula mea și. 40. Cu 40 te chem. Ia de aici că n-ai servici, dar mai de. Ce vede? Care-i tu? Balbotare. A, de la. Aia de aici. Când n-ai serviciu. Dă-ți-o, de la. Așa. Eu dau, da. Nu. Da, știu cum are, da. Nu. Mai bine nu se putea. Da, nu. Și Asta vreau pe și. Nu asta e. Dar nu mă duc. Că vine banii la băiatul, la băiatul. Tu vezi sau La bă. Așa cheamă, la băiatul. Una. Una. Eu zic 2. Eu zic. Zâmă. 3. Nu. Ale eu zic. Dar tu zici zic, nu. Domnii cuite. Ia le până 40. Nu te știi Dumnezeu. De ce e până ce îți spun că ești până 40. Mă l-ai separat. Nu, Dumnezeu. Care-i tronc? Nu e. Da. Nu. Deci ai probleme și... Deja se cam încurcă trebuie. Ce face, da? Hai să dăm Dumnezeu. Dăm caos. Bă, ce te Caută minut. Un singur și plâng. Eu dor de tine. Vai, deci nu te mare. Ultima minut. Aia nu da rupi la meduza. Ce mă? Ascultă John și văd N-aveți niciunul. au mine, aveam acolo. Ori și le. Scoate banii. Nu zici cu banii. 17 0. Trungă mea de bă. El de-abia așteaptă și bani. Fac eu, deci. Eu le fac și vedem, nu mai bine, nici dacă îți faci un... Dar nu, și la asta nu eu nu mai vreau.
noastră, patru, șase lei. Hai, pleacă, măcar. Mai bine nu mă rog un tur dacă. Asta e lei, se știe! 6 lei marțul ăla, dacă se vede. 6 cai. Da. Da. Despre. Am 3 lei, se știe. Deci, pula mea și dai cai, mă. Da. 6 cai. Încep cu minus. 6 cai. M-ai enervat. Da. Păi, mă, zeagă. Dă-mă la ta. 6 cai. Care e? Ce-a dat? 6 cai. Dubă, hai dubă. Ia dubă. Hai, dubă. Dubă. Da. Stai pus ăsta. Dă-mă. Tot nu 40. Nici mai ajuns, minus 30. 6 cai. Mă, băi, n-am ăsta. Nu dau ceva. Hai, sucuție. Bă, dar el duce și tu dai. Cum el? Mi-am pus așa. El. Dă-mă. Da. Bun. Mai dai o dată să sus să 6 cai. Nu mai. Ce-i tromp? Eu nu mai știu pe ce ai ieșit. Dă-mă. Hai, bă. Trebuie. Dă. Treci una.